Cimitirul militar german de la Tâșița-Frunzoaia, 1916-1919. Suntem pe câmpia dintre Sireș și Putna, locul de desfășurare în vara anului 1917, în primul război mondial, a crucialei bătălii de la Mărășești. Aici vedem cimitirul militar german, situat la circa 4 km de vestitul mausoleu de la Mărășești, acesta găsindu-se în direcția imaginii spre nord-est. Spre stânga, 9 km, drumul duce la Panciu, iar la dreapta, 4 km, spre nodul rutier de la Tâșița. Aici, în locul numit Frunzoaia sau Poiana lui Frunze, trupele germane și-au îngropat ostașii căzuți pe câmpul de luptă în această zonă, după care, în 1924, statul german, prin Uniunea Germană pentru îngrijirea mormintelor de război, a construit cimitirul. La mijlocul laturii nordice a cimitirului se găsesc porțile care încadrează un monument din piatră, care în partea opusă străjuiește cripta comună. Inscripția de pe placa de marmură atestă restaurarea cimitirului în anul 1994. În traducere, cimitirul soldaților germani, primul război mondial, beneficiar Uniunea Populară Germană pentru morminte de război, Kassel. Lângă noi, la baza monumentului, se găsește osoarul sau cripta comună, conținând osemintele soldaților neidentificați. Cimitirul este împărțit în 4 sectoare delimitate de 2 alei care se întretaie sub formă de cruce, la intersecția aleilor fiind un monument central. Vedem crucile din sectorul nord-vestic. Spre stânga este aleea care pornește din dreptul osoarului, dincolo de alee fiind sectorul nord-estic. Hier ruhen 11 deutsche Krieger aus Odobesti. În traducere, aici odihnesc 11 soldați germani din Odobești, iar aici, de asemenea, 11 militari din Odobești. Odobești, comună din apropiere, ar fi locul morții, eventual și al unui prim cimitir temporar de campanie. Centralizarea aici a osemintelor provenind de la cimitirile de campanie din zonă s-a făcut începând cu anul 1930. Aici se odihnește în pace consilier secret de război George Stach, decedat la 26 septembrie 1917. Până în anul 1941, aici au fost centralizate osemintele a 13.982 de morți de război, identificați nominal și necunoscuți, depuși în morminte individuale și în osoar. Pe crucile și pietrele funerare, când se cunosc, sunt inscripționate numele, gradul, unitatea, data și locul morții. Din sectorul sud-vestic ne rotim cu imaginea spre sectorul nord-vestic văzut anterior. În spatele brazilor este osoarul comun, după care vedem monumentul central. Spre sud vedem lunga râului Șușița, dincolo de care se află satul Bătinești. De fapt, cimitirul este situat pe teritoriul administrativ al satului Bătinești, comuna Țifești, dar pentru că accesul se face dinspre nodul rutier de la Tâșița, cimitirul este numit după acesta. De menționat și faptul că satul Bătinești, atestat încă din 1421, în timpul războiului a fost prins între fronturile german și român, fiind complet distrus. Din sectorul sud-estic ne-am rotit cu imaginea de la sud spre nord. Multe cruci, ca acestea, adăpostesc câte 3 militari identificați printr-un număr, naționalitate, german, numele, probabil gradul și unitatea, data morții și locul, Mircești vechi. Multe cruci, ca acestea, precizează locul morții prin cuvântul câmp. Din colțul sud-estic al cimitirului, imaginea se rotește spre nord până la monumentul central. Pe la mijlocul laturii estice a cimitirului, zidul formează un fel de nișă în fața căruia se află o cruce ruptă a sublocotenentului Stelian P. Bau, regimentul 38 Infanterie, unitate română care a luptat la Mărășești. Astfel s-ar confirma că cimitirul nu conține doar oseminte ale ostașilor germani, alte surse menționând și români, austrieci, cehi, francezi, slovaci, ruși, sârbi și unguri. Am ajuns la monumentul central situat la intersecția aleilor. După părerea noastră, pe ele este inscripționat un verset din Biblie, Ioan 15:13, neprecizat ca atare în alte surse. Textul inscripționat în germană. Hat niemand, der sein Leben hingibt, für seine Brüder eine grosere Liebe. Se poate traduce: nu este mai mare dragoste decât să-și dea cineva viața pentru prietenii săi, sau nimeni nu are o iubire mai mare decât acela care își dă viața pentru prietenii săi. Deasupra crucii de fier este inscripționat Eine grosere Liebe. o dragoste mai mare.
De o parte și de alta a aleei centrale sunt câte 3 șiruri de pietre funerare. Nu știm de ce s-a pus plăci funerare și nu cruci, o explicație fiind apartenența la un cult reformat. Ne îndreptăm spre sectorul nord-estic, cel prin care am intrat în cimitir. Cimitirul Târșița Frunzoaia, cu semintele a 14.000 de ostași căzuți în zonă în timpul primului război mondial, se alătură altor 3 cimitire militare germane situate în județul Vrancea, la Bordești, Focșani și Soveja. Cimitirul, datând din anul 1924, a fost restaurat în 1994 de către Uniunea Populară Germană pentru îngrijirea mormintelor de război, Volksbund Deutsche Kriegsgräberfürsorge, cea care organizează periodic și tabere pentru întreținere cu participarea de veterani și militari activi, germani, dar și români. Cimitirul de la Frunzoaia reprezintă un simbol al reconcilierii și al memoriei istorice.